mic acum. Acum ce pun? Zi ce pun, zi că pun. Ce vrei? Mă să de mici. Atât mai e de pun. Mai facem o noapte în gură. Pastrama și cole. Păi! Se dimineața e normal. Normal, să zic. Mai vorbim până... Ce? Aduc pastrama cu acum. Așa bani stau cum uitare. Aduc pastrama după scopă. Tu știi? O să-mi pastrama, o facem acum, că merg.